De ce se numește Piața Unirii? Piața Unirii? Parce que de piaset de Unir, il avait un memorandum de après deuxième année. De ce se numește Piața Unirii? M-am spus, domnul. Păi, spuneți-ne și fără... Nu, fără repetiție. Nous remembrons avec les unirs de Roumains ici, comme ça, à Dell. Da, aveți timp să-i dați pe toți la televizor? C'est une réunion de Roumains, c'est réunion de Roumains à toutes les Roumains. Transylvanie. Deci ăștia de la BNCCD. Se pomni una acum. Hai sector, tot asta e rog. Foarte bine a spus. Hai sector. Ești gata. Ești academic. Se reitică să aveți. Te-a făcut bani. Continent se află România, haideți să o luăm așa. Asta trebuie să-l știți. Continentul pe care suntem noi. Iar întrebări puse. Aiurea. Da. Spuneți-mi un continent care vă vine. Ce continent știți dumneavoastră? Ce continent? Un continent care vă vine dumneavoastră acum. România e. România. Da. Asta zic, pe ce continent se află țara noastră, România? Condusă de alte partide. Asta e. Cine ne conduce? Americanul ne conduce. Americanul. Noi nu suntem în stare. Nu suntem. Pentru că a finanțat americanul. Filmați? Da? Mă filmați? Mă filmați? Da. Americanul ne conduce. Da. Română. Hai să închid, eu de aici. Ce vrei? Puteți vorbi cu mine puțin, sunt cam trist. La revedere. De la doctor, uite acolo, ia să te sune acolo. Unde? Puțin mai sus. Explicați-mi exact cum ajung să-mi iau tensiunea. Puțin mai sus. Uite, vezi acolo, pălăria. Mergeți cu mine până acolo? Hai, sictir, mă, golane! Mă, porcule! Mă, secătură, că te plesnesc acum! Ce vrei, mă? Nimica, vreau să vorbiți cu mă? mine. Mă, ce vrei, mă? Vreau să vorbiți cu mine. Domnitocule! Ce s-a întâmplat? De ce Ce s-a întâmplat? A venit poliția cu cagul la ora 5 dimineață, a speriat copiii, le-a dat în spaimă și cu femeile bolnavi cu cardieșii, bărbați cu cardieșii. Băietul meu a fost pe caz de boală de pentișialul Iași, liber, uitați-vă documentul. Care e dat de către Comisia Pentișialului, că e cu capul, cu toate boalele. L-au luat dimineața? Da, l-au luat din pat și copii, așa. A fost ieri la spital, a fost la spital, i-a luat analizele, poftim, Stănescu Ferdinand, e bolnav cu toate boalele, cu toate capul, cu toate, cu diabetul, cu mai multe. O tumor la cap.
Dă-te mă de aici. Dă-te și nu. Eu fac bine, tu ce faci? Dă-te la o parte. Ce cauți pe linie? Pleacă de aici. Păi își bate joc, pune frână, pleacă, ne jucăm. Hai că mergem la poliție, bine. Ia mașina de aici că iar intru în tine. Ia-mă mașina. Ne vedem la poliție, nu mă dau jos. Bă, pleacă de aici, tu peritule, ești nesimțit? Nu vreau. Pleacă-mă ce-i bă. Bă, hai-te-mă ca să-și gura. Pleacă-mă de aici. Pleacă-mă de-te morții tăi de aici, șoară proastă. Stop right there, criminal scum! Nobody breaks the law on my watch. I'm confiscating your stolen goods. Now pay your fine, or it's off to jail. Then pay with your blood! Ce sunt mucii? Muci? Nanas. Dar ce sunt? Mizeria. Știți ce gust au? Sării. Ați mâncat muci când erați mic? Cred. Și rahat, cred. Și rahat am mâncat. De câte feluri sunt mucii? Acum nu mai știu. Sunt și mizerabili, sunt și așa de De la culoare? albi și galbeni. Pe unde îi aruncați? Pe covor? Îi băgați pe sub scaun? Pe unde? Nu la batiste sau dacă nu la șervețel. Batiste de unică folosință? Nu vi s-au lipit niciodată de degete? Nu. Nu, domnișoară. Dar acum, fiind mai mare, ați mai încercat vreodată să mâncați muci? Nu. Dragii mei, astăzi 31/10/2016, eu, Bogdan I. Viorel, declar că sunt o ființă, pomul este o ființă, planta este o ființă, omul este o ființă, orice sat este o ființă, orice comună este o ființă, orice oraș este o ființă, orice municipiu este o ființă, orice județ este o ființă, orice țară este o ființă, Uniunea Europeană este o ființă, planeta Pământ EARTH este o ființă, toate stelele sunt ființe, toate constelațiile sunt ființe, toți norii sunt ființe, Luna este o ființă, Soarele este o ființă, toate planetele sunt ființe, toate sisteme solare sunt ființe, toate constelații, toate Dar pe ce continent se află țara noastră? Păi, Cum îi zice? România. România, dar continentul vă rog să mi spuneți. Continentul nu știm în politică. Știți vreun continent așa din lume? Nu știm așa în politică. Euro? Da, euro, da. Nu, România se află pe continentul euro? Euro, da. Euro? Da. Ce este euro? Aduce din altă țară la noi în România. Din toate țările la noi în România aduce euro.